Înălțarea la ceruri. Ai fost pe acest pământ o floare mică. De când te-ai născut, micuță și cu frică, ne-am bucurat toți. Așa ai fost numită. Și după tatăl tatălui tău ești amintită. Ai mers frumos, de mână, prin grădină, fără să simți foame, frig sau grindină, cu botoșei și flaneluți noi, fără mașină. Plecam toți, totuși, în țară, la odihnă. Te bucurai de orice floare, de o albină. Încă nu prevestea nori grei de furtună. Sună trist, dar noi nu aveam încă casă. Îmi plângea sufletul fiecare dimineață, când te vedeam așa mică, neajutorată, înfofolită în cârpe, scutece erau odată. Întindeai mânuțele la noi, ușor mirată. Râdeai, îți citeam texte cu a fost odată. Întinsă pe iarbă, pe o vișinie prelată. Ne întrebai, ce mai e aia mamă și tată? Aveai 4-5 mese și o ciocolată. Ne minunam că erai un pic cam grasă. Intrai la ora de somn repede în casă. Și pe spate dormeai până după masă. Când te trezeai, ochii mici de altă dată căutau cerul cu luarea albastru mată. Erai copil cu minte, cu păr lung de fată. Zâmbetul îți revenea de fiecare dată. Tu nu erai când eram eu în armată. Erai în ceruri, tot așa, mică, răsfățată. Te priveam din iarba plină de zăpadă. Erai acolo sus, nenăscută, dar curată. Tati, când vin la tine, dă-mă jos odată. Voi fi fetița ta, mult și bine așteptată. Fie, hai, vino la mine. Hai, ușor coboară.
de ziua ta va fi în fiecare an vară. Viața îmi va fi mereu frumoasă, nu amară. Ha, uită pe mami, galeș se îmbracă, în rochea dragă și vișinie de gravidă. Tu ești acolo, trei palme în jos de gură. Te pregătești de o mare aventură. Te așteaptă toți, mama și tata, la un loc. Te așteaptă tataie și mamaie de la bloc. Te așteaptă mamaie, tataie de la curte. Icu și Ica ți-au pregătit toate hăinuțele. Miros a parfum scump și praf de stele. Să te joci toată viața asta aspră cu ele. Tati, de ce mă alergă cocoșul roșu? Nu-mi place cum arată. Uită-te și tu. Fugi cât-ți poți de tare, fata mea, acu. În spatele tău va sări sigur nebunul. Tati, mi-e frică, mă doare, am căzut jos. Cocoșul nu acceptă să fie mai prejos. Parcă e câine ce vrea să roadă un os. Apără-mă, nu e deloc calm, judicios. Gata, hai în casă, urgent, fata mea. Lasă cocoșul, avem de vorbit altceva. Tataie vrea să mergi cu el undeva. Loc însorit și înverzit nu e aievea. Acolo sunt cei doi părinți ai lui Mamaie. Coborâți din cer după deces și jale. Acolo vor odihni și Mamaie și Tataie. După viața lor ca un foc mare de paie. Tu trebuie să îngrijești mereu acel loc. Tati și mami odată nu vor mai fi deloc. Nu plânge moartea. E un cuțit la breloc. Vei sta cum stai acum, cu mine și tataie. Din ochii tăi vor curge lacrimile și roaie, văzând că viața e o scurtă vâlvătaie. Apoi, deodată nimic nu e, doar ploaie. Ai însă mare grijă, iubita mea, floare. Fii mereu cum te-am crescut, în soare. Nu da cinstea și virtutea pe rușine.
nu da casa părintească la oricine. Ține viu focul din tine 1000 de ani. Îngrijește viișoara, nu la bolovani. Mama e și tataie au murit de ani. Înălțați sau de boli, nu mai au bani. Să te ducă pe bulevard cu castani. La mulți ani de flori anul ăsta, mănâncă sănătos, mult nu costă. Nu urca 8 etaje pe jos fără lift. Inima ta nu rezistă. Nu e un moft. Evită escrocii, drogații și curvele. Nu face ciur din coșul de nuiele. Nu minți, nu sta legată în curele. Nu da la gunoi învățăturile mele. Tataie s-ar întoarce în mormânt să te vadă pe tine în mormânt. Să mă vadă pe mine plângând la 2 cruci de lemn arzând. Să nu faci așa de mari prostii. Să rămân eu mut la căpătâi cu florile în brațe și cu lacrimi. Să te învăd cum te înalți la ceruri. Înălțarea la ceruri. The Ascension to Skies. English version. You were on this earth a little flower. Since you were born, small and afraid. We were all glad you were called that, and by your father's father you are remembered. You walked beautifully, hand in hand, through the garden, without feeling hunger, cold, or hail, with new boots and flannel without car. We were all still going to the country to rest. You enjoyed every flower or a bee. There was no forecast for heavy storm clouds yet. It sounds sad, but we didn't have
a house yet. My soul wept every morning when I saw you so helpless, little, wrapped in cloth. The uppers were once. You held out your hands to us, slightly surprised. You used to laugh, and I read you texts with Once Upon a Time. Lying on the grass on a cherry tarp. You asked us, how is that, Mom and Dad? You had 4 or 5 meals and a chocolate. We were surprised that you were a little fat. You went to bed quickly in the house, and you slept on your back until the afternoon. When you woke up, the little eyes of yesteryear, they were looking for the dull blue sky. You were a good kid with long girlish hair. Your smile returned every time. You weren't when I was in the army. You were in heaven, such a spoiled a little one. I was watching you from the snowy grass. You were up there, unborn but pure. Daddy, when I come to you, put me down once. I will be your long-awaited little girl. Okay, come to me. Come on down gently. Your birthday will be every summer. Life will always be a beautiful, not bitter. Look at the proud mommy getting dressed in the sweet and cherry pregnant dress. You are there, 3 palms down from the mouth. You are preparing for a great adventure. Mom and Dad are all waiting for you in one place. Are waiting for you, Grandpa and Granny, from the block. Are waiting for you, Granny and Grandpa, from the yard. Iku and Ika have prepared all your little clothes. Smells like expensive perfume and stardust. To play all this rough life with them. Daddy, why is that red rooster chasing me? I don't like
how it looks. Look at it too. Run as fast as you can, my girl, now. Behind you will certainly jump crazy. Daddy, I'm afraid. It hurts. I fell down. The rooster does not accept to be inferior. It's like a dog that wants to gnaw a bone. Defend me is not calm, judicious at all. Ready. Come home urgently, my girl. Leave the rooster. We have something else to talk about. Grandpa wants you to go somewhere with him. There is no place like that sunny and green place. They are buried granny's two parents. Descend from heaven after death and mourning. Granny and grandpa will also rest there. After their life is a big fire of straw. You must always take care of that place. Daddy and mommy once will be no more. Death doesn't cry. It's a caring knife. You will stand like now with me and my father. Tears will flow from your eyes, seeing that life is a short flurry. Then suddenly, nothing is just rain. But be careful, my beloved flower. Always be like I raised you in the sun. Do not put honor and virtue to shame. Don't give the parental home to anyone. Keep the fire alive in you for 1,000 years. Take care of the little vine, not the boulders. Granny and Grandpa have been dead for years. Raised or sick, they have no more money to take you to the boulevard with chestnuts. Happy birthday to flowers this year. Eat healthy, doesn't cost much. Don't walk up 8 floors without an elevator. Your heart can't resist. It's not a fad. Avoid crooks, junkies, and whores. Don't make a sieve of the basket of twigs. Don't lie. Don't stay tied
to the belts. Don't trash my teachings. Grandpa would turn in his grave to see you buried in the ground. To see me crying after you. At two burning wooden crosses. Don't do such stupid things. To remain silent at your head. With the flowers in arms and tears. To see how you ascend to skies.